Deputatul Raluca Turcan a lăsat pentru câteva ore politica deoparte în favoarea bucătăriei. Împreună cu prietenele din Sibiu a pus murături pentru iarnă, a ascultat indicațiile și a așezat în borcane legume asortate. Iată și imagini. Noi suntem o trupă mai veselă așa și de câțiva ani avem această tradiție și ne-am decis să facem preparatele de toamnă împreună. Așa că grupul vesel se reunește și dincolo de murături avem și o atmosferă foarte, foarte plăcută. Doamnele stabilesc rețeta pentru murăturile asortate. Toate secretele sunt împărtășite de veteranele grupului și asta pentru că, spun ele, tradiția trebuie dusă mai departe. Data asta facem murături asortate. În primul rând, varză roșie, care dă o culoare deosebită, conopidă, castraveți. Dacă erau mai din vreme, puneam și niște pepeni verzi micuți, care sunt foarte... Și în plus, pe care l-am adus eu, struguri. Struguri la murături asortate și uneori chiar și mere și pere. Da, asta știu de la mama le face așa și... Așa, deci avem din secret. Gogonele avem, castraveți, dovlecei, am pus ceva mai special anul ăsta. De iute. Umărarul, oțet, sare, oțet. Odată rețeta stabilită, se împart sarcinile. Fiecare are câte ceva de făcut, iar în câteva minute totul este așezat în borcane. Eu umărarul spăl, da? Da. Deci prima dată punem varza roșie. Pentru că de jos vine culoarea. Și acum, fiecare pune altceva. Desfac conopida în bucățele. Așa. Te rog frumos. Da. Tu pui castraveții, mi-a pune cogonelele. Da. Nu dai freanul? Și tu tai freanul. Sau tai freanul. Cum? Dacă toate au tot ce le trebuie. Da. Hai să facem un opis. Deci, crean ardei, conopită, dovleac, gogonică. Da. Asta are. Uite, și ai zis că ăla îl punem doar asta aici deasupra. Ăsta nu vreau conopidă. Iar la final se pune apa fiartă cu sare și piper, dar și oțet. Chiar nu tot oțetul e bun pentru murături, în caz că nu știi. Nu pentru știu. Că trebuie să fie oțet de 9 grade. Da. Când o scăzut, pui oțet aici de două degete și pui capacul și îl pui la murat. La pivniță sau la cămară. La după care obții acest produs super natural.